1 iunie este și Ziua Mondială a Prevenirii Abuzului Narcisic. Cu această ocazie voi prezenta o carte pe care o puteți găsi și pe rafturile Bibliotecii Ștefan cel Mare și pe care vă invit să o citiți. Este vorba de cartea Capcana Narcisismului, îndrumar de cunoaștere a naturii umane și de autocunoaștere. Autorul lucrării este Reinhard Haller, medic și psihoterapeut austriac, unul dintre celebrii psihiatri judiciari din Europa, autor al unor cunoscute cărți dedicate patologiilor psihice, adicțiilor, sinuciderii și psihiatriei criminalistice. V-ați întrebat probabil minim o dată în viață ce îi determină pe unii oameni din viața voastră să caute cu orice preț excelența, să cerșească mereu atenție și laude, să înnebunească de furie sau să tacă în mod subit și să devină absenți, să se simtă jigniți din nimic sau să tragă sforele pentru a obține cu orice preț ceea ce își doresc. S-ar putea ca în aceste cazuri să fie avut de-a face cu forme ale unui narcisism. Deși în dozajul potrivit, o parte din ceea ce numim popular narcisism este esențial pentru dezvoltarea unei stime de sine sănătoase, pentru performanță și creativitate, în supradoză el devine cauza patologiilor, nevrozelor, lăcomiei, conflictelor și rupturilor dramatice. Narcisicul nu este numai acela care se consideră sau vrea să pară excepțional și care are nevoie de laude ca de aerul pe care îl respiră, ci poate fi și cel care te vlăguiește de energie, cel care este mereu o victimă a celorlalți, cel ce suferă ascuns și în tăcere și, în cel mai grav caz, sociopatul sau psihopatul. Cum îi recunoaștem așadar pe narcisici, cum le aflăm motivațiile și, mai ales, cum putem să gestionăm relația cu ei sau cum să ne ferim de ei? Autorul susține că narcisismul există în multe forme și în cantități diferite. El poate fi frumos sau urât, insistent sau modest, atractiv sau periculos, fascinant sau disgrațios. Atunci când e bine dozat, el stimulează o stimă de sine sănătoasă și poate fi regăsit în formă diluată peste tot în jur, în familie și la locul de muncă. Fără o doză sănătoasă de narcisism, nu este posibilă dezvoltarea personalității. În prima etapă de viață, un rol foarte important îl are pentru copil mama, care, pe lângă protecție, căldură și hrană, trebuie să-l oglindească. În privirea mamei, copilul se caută pe sine, dar se poate găsi doar dacă mama îl privește cu adevărat în fragilitatea sa și nu-și proiectează asupra lui propriile nevoi. Atunci când devine patologic, narcisismul este una dintre tulburările cele mai greu de tratat, aducându-i adesea pe terapeuți în pragul disperării. Narcisismul nu este numai egoism și aroganță, iubire de sine și superioritate. El cuprinde o mare sensibilitate bolnăvicioasă și vulnerabilitate, lipsa empatiei pentru ceilalți și o tendință permanentă de disprețuire a celorlalți. Tulburarea de bază în toate formele de narcisism este afectarea gravă a stimei de sine. Ipoteze importante referitoare la narcisism au fost emise de psihanaliză. În esență, s-au cristalizat două modele care au în comun îngrijirea emoțională deficitară în copilărie. Fie copiii au fost prea răsfățați, beneficiind de prea multă grijă, tandirețe și timp, fie au fost neglijați. Autorul ne explică despre aroganța, vanitatea, isteria și lăcomia permanentă a narcisicului. Despre sinele narcisicului care poate duce la răul personificat sau narcisismul malign, tulburarea de personalitate narcisică, dar și despre terapia tulburărilor narcisice. Aflăm totodată și cum ne dăm seama când reacționăm narcisic și ce reacții pot fi considerate narcisice. De asemenea, intrăm în universul persoanelor afectate de narcisism, efectele secundare și consecințele, frustrare, depresie, însingurare și suicid atât la persoana narcisică, cât și la persoanele afectate de narcisismul celuilalt, partener, superior, mentor. Aflăm și despre cum domnul și doamna narcis se iubesc și se urăsc în același timp sau infernul relațional narcisic, și despre reguli de relaționare
cu acest tip de personalitate. Cartea este un îndrumar complex și cuprinzător pentru ceea ce are nevoie o persoană să știe despre narcisism. Cum recunoști părțile bune și părțile nocive, cum te protejezi, cum faci diferența dintre reacții narcisice și narcisism patologic, cum apare narcisismul și în ce fel se manifestă în relații profesionale sau personale.